Îmi place că este cea mai poza dintre poze. Da, se vede bine. Stai, îmi arată. Da, se vede bine acum. Mult, n-a schimbat. Acum a schimbat. Păi da, poate ai dat live-ul mai spate. Da, de stage. Acum a intrat meniul principal. Ia, vreau să văd cât de repede se încarcă. Da, cât de repede se încarcă, nici nu mi-a ajuns până la partea acum. Nici... Mie nu mi-e nici de asta. Dar te-ai încurcat în tot. Deathmatch, aoleu. E de un bot. Start, băiatul. Living game, da, stai la mine. La mine cât timp mă uit pe live-ul tău. Că nu m-a băgat în living. Sau... Deci, tot starting game. Slabul? Deci o să trebuia să mă bagă pe mine în loading. Bă, nu se vede clar, vezi că fundalul e blurat. Asta ai prins că fundalul oricum era blurat la joc. Da, nu te fac. Te bagă practic înaintea mea și pe telefon. Retrieve server info. Unde să? La ce echipă să intre, Andres? Nu știu. Ai ținut tu. Nu, dar la ce echipă să intre tu, oare? Slavule. Auzi spatul. Cuțitul. Dar mai sunt... mai ai frame, bro. Live-ul mai are frame. Nu, dacă te uiți, o să vezi că se mai oprește mai agață. Am zis așa la F3, că vreau să mai Aha, pe tu se conexionești lent. Să dă tăiet. Ce trebuie? Nu, dar ai probleme cu netul. Tu. Unde ești? Am învățat, dar mai este.
Nu vrei. Știi, oricum? Deci ar fi trebuit să știi să joci doar cu simplu. Dacă scade să zicem... Dacă scade să zicem la 50, să nu mai știi să joci. Nu. Păi nu știu unde ești, aș veni după tine. Nu e bine. Nu vin, mi te repede, mă crezi prost. Vezi cum ai ratat. Bă, ora fix lângă tine aproape. A, că de prost am tras. Că de prost am tras, dar nu, la viață nu mai ai. Deci, poate mă luat în ce foc. Știu. Cât mai ai. Nu, că mă găm și unde e. Am crezut că ai tras pe un ce unde sunt la dreapta. Pleacă. Nu. Nu. Deci nu pleacă bine. Mai mult că nu se trage. Așa? Dar nu. Bravo, bunule. Ce să spun? Mulțumesc. Tot mă scapă, știi? Tu nu cred că știi cu cine vorbești în acest moment. 120. Da, l-am la 60. Am ceva cu el, știi? Știi, dar mi se pare că mi-a dat 120. Cred că practic mi-a dat să... Nu pot să vorbesc. Ce? Nu vreau cu tine. Nu, stai, că am uitat pe ce să mă mișc. Eu am pus să-mi plec să mă mișc. Știi, e destul de mare. Ah, 20 de secunde. Auzi, nu profesionist. Sări jos. Sări jos de-a portalului. De ce vrei să joc? Vrei să mă arăt, nu? Ah. Adică mai ai 20 de ani să faci pe Bachean. Ce mă cu ce zeu? E bun dacă să ne pe el.
O să aibă 130 de deci, ai tras măcar? Da, știu alea, dar după nu mai zic cu voi. Câte viață mai ai? Da, 12. Ia uite acum. Te-ai tras cu lumea? Gâinile alea săracele. Deci stai și mă cam pe. Bine, ce trebuie să mă. Deci dumbre. Hai că minte. Arma asta arma e foarte bună, deci ceva. Da. Bine că te las mereu low. Dar nu te mor niciodată. Ia, vine că-ți permit. Să vezi ce mă fi. Știu. Da, e și short. Tu nu erai... Te-am crezut că te uitai pe... Am jucat cu și cu... CG. Mă auzit, mă, da, nu știu, deja te-am auzit. Sincer, știu că mergi foarte mult și ce mi-e frică să parte. Mai auzit. Unde te afli? Mă ajut. Mă ajută. Slăbut. Da, cred. De ce tragi? Undeva. Ups. Da. Eram pe lung. Nu, dar eram pe lung atunci când ai zis tu, ce mă trebuie să băg? Spune că ți-e bătaie rău. De obicei tot așa pe invers. Vezi cum mă simt eu? Vezi? Unde este că veni pe tine? Spuneți. Unde ești?
Bine că sunt pe ei. Hai că vin, sunt. Mi-am spălat de mult ușa tine. Nu, vin la asta pe tine. Se trag toate în timp ce fug. Așa că oamenii care mă enervează. Zici cu ce armă vrei să joc în jocul aia? Zic cu ce armă vrei să joc. Bine, dar după ce mă omori. Eu soară. Deci cu garlicul, zici. De garlicul, să ai garlicul, mi-au digă. Deci. Garlic, ai. Te latez. Bine, dar palmele este genul. Dacă nu mi-am fac, nu m-am hate, dar nu contează. Oricum aș zic garlic, adică e garlic. Să știi. Asta zi altă, alți altă armă care vezi. Joc și cu nigher. Zi ai zi o armă. Orice armă. Dar mai repede. What? O să fie oribil. Mamă, ce frame am avut. Deci. Bine că m-am prins după tine. Am auzit ceva. Și ca să ai 50 de glațe și nu dai și mai mult de damage. Da, de. Ne gândești eu, da. Câtă viață mai ai? Ai 2 viață? 1? Dar mi-ai dat vreo 2 sau 3 head-uri acolo. Mă, de unde stai că asta făcut să văd poliți? Am prins jocul asta, nu și cu spray-urile. Slabă.
Ți-ai luat să bătaie pentru o zi? Ți-ai luat să bătaie, nu? Și de ce? Normal era cam invers. Dar și nu stau sau așa, normal că da. Uite cum se vede simplu, dar el căută meci. Nu știu, am chef. Dai doar cabel. Am chef să mergi pe cabel. Da, să dranchezi tu, că eu nu dranchez. Da. Bă, am zis doar cabel. Ah, da, bine. De live în urmă. Nu mă uitam pe live. Nu mă uitam pe live. Să vezi toate alea puse acolo. Am făcut pe toate. Am zis, dar te urmăresc 4 oameni, nu? Dar nu cred că pe YouTube Studio nu te arată. Ah, uite acum sunt 3 oameni. Comentarii. Stai, te-a băgat. Deci nu te-a băgat încă? Nu știu, aveți să-ți mobili. Nu e că de prost. Ce simți de vreau cum te-a băgat? Dar oricum, cred că m-a băgat înainte, da. Vezi că slab. Păi și bine, aveam 50 vieți. Așa nu buie. Trebuie să câștigăm. Cultivation Alex 5 years. Să am pick up, ziceam cu ocolii, să dau. E ca acolo. Ia-l tu, ai dat pistolul nașpa? Da, bine că atunci când iau pistolul, deci eu aș iau de fiecare dată pistolul, că dacă pistolul meu e... Râie, că oricum aveai... Mai că de prost am. Vezi, e jumate. Da. M-am aplicat la rotate. Drop. E bun la mine. Era bun. Am bine.
Nu cred că era nevoie. Ia să văd cum se văd pe PS-urile. Se vede? Și nici măcar nu se gale. Nu se dau cu un tap cu liga. Unde? Am dat la Deagle. Și aveam Deagle. Dar aveam Deagle, am ieșit și ne-am. Am luat scout. Eu îți prea multe gloanțe. Eu îți prea multe gloanțe. E Deagle. 20 de ani și am toate Deagle. Dar mie nu vine nimeni. Hai, devină cineva și ținem. Amândoi. Am dat 7. Câți bani are omul? Dă și mie SG. SG. N-ai bani de CS? Așa. 8 dogii pe 3, nu știu. Nu vrei HVP-ul? Au. Dracu, fugi. Fugi. Fugi și pisic. E pisică pur. Am luat flash. Am luat așa fix. Nu-l văd. Dă-l. Dar vezi cum e, bă. Cum am primit pe Bolanca? Stăteam pe loc. Se fac de aia, de seama 40. Și pe altă bancă. Dar tu chiar că nu mai ai și să tragi. Nu, s-a oprit. S-a oprit. Dar vreau să joc mai mult la cantă. Pentru că vreau să stau cu acolo, cu scout-ul sau cu AWP sau ceva. Să-i bat. Am încercat să dau taser. Am mă... Nu știu să le încarc. Ți-a dat hit. Doar un hit în ți-a hit. Nu și-a dat... Am omorât pe om. Sau am omorât pe om. Sau ai de... Un HP. Da, l-am omorât pe om.
Poate. Dar trebuie să colecționez. Da, să vreau să zic că nu are sigur. Direct. Are. Da. Bun, da. Îți zic eu, deci alți grenada și că nu. Da, ba da. Nu. Am luat. Am avut frână. Păi trage-te. Sau nu te trage. Cât i-am dat? Deci că nu... Am dat el. I-am dat... I-am dat 71. Uite participantul. Ăla avea... Nu ăla. Astăzi, dacă stai de mărusei. Zamera. Pune în pomeni. Haide, stai. Cred? Băi, Tot doar un cabel. Stai. tu știi că când câștigarăm noi meciul, când apărea aia cu tabu, unde ți arăta kill-urile, abia pe YouTube abia când dădu eu grenada aia. Și după aia tu. Deci e șmecher Cobblestone, dar doar partea aia e șmecheră, adică partea de wingman, partea de competitiv nu e șmecheră. E Fran are și eu n-aș fa. Da, bă, nu Da. e de mare, dar nu prea e clip. Ca și Dust 2. Bine, Dust 2 nu e mare, dar nu e echilibrat, e ca atât. Da, complet. Ce mai... Nu de la asta. Îmi spui și mie la ce echipă de Counter suntem, la ce echipă de Terror suntem. Mhm. Hai mă să intri eu unde. Două heguri. Și-a luat auto, nu. Îmi place că să n-avem niciodată echipă de băgat. Nu să mai iau. Știu unde stă omul. A scăpat botul. Doamne, a scăpat botul. Bă, Bă, sărac, dar asta e prost.
Păi da, bă, dar sunt și eu aici, de la care se ducă prima dată. Ține-mă, că nu mai am glanțe. Hai că mor. Bă, a scăpat unul. M-a omorât. Păi vreau să-mi zi să vin. Mai că mi-a dat 2 sau 3 hit. Da, de nu-l văd, dar nu mă auto, nu? Vezi, nu. Bă, ești nebun, mai am glanțe. Bă, dar nu fuge și întâlnește. Da, cădici. Uite, L-am văzut. și-am și sărit din greșeală. Nu am văzut câte kill-uri aveam în urmă. Mă Și eu uitam mai dacă spun că au înainte. fost multe. Am avut vreo... Cum mă uit? Ultima dată aveam vreo 10 când am murit noi amândoi atunci. Când mai era să-ți dau la mă. Short-it? Short. Am eu short-it. Unde e Sol? E Sol? Nu, mai stai pe ambele. Bă, nu, digă! Nu, bă, da, bă. L-ai luat! Ezi, în picioare. Stai că nu mai cânt că mi-au copyright. Ce? Da, hai că zăți cu. Unde e al doilea? Dar nu vedea. Avea UG? Nu avea famas. Se pare că am avut o idee unde. Bă, trebuie să fii și fama să stai. E mai bună asta, Bamboo Garden. Nu, trebuie să împingi fama spre mine, să-l iau eu. Ah. Pe lung și cu un pistolul pe lung. A ieșit, ne-a 2 head-uri din glemă. Să nu mă primească să stai asta. Am bani și dar nu stau, că dacă prindeam pe o inaș. Dar să mergem și noi până ambele locuri, că ești la terror, nu te mai duci tu în altă parte. Păi ce ai pe acolo? Păi nu, mergem amândoi în același locuri, că sunt la terror. Intră. Vezi cum îți plantezi. Vezi că știi, ăsta, nu. A ieșit, m-am văzut doar. Nu știu cât de mergeam la dar, cred că am dat ceva. Cât de mergeam? Am luat asii. I-am dat 46. Vezi, dacă mergem amândoi în același locuri, că eu batem. Da, că mergem și amândoi în alte locuri, cred că tot îl batem. Ba nu, că tu ai scout și pe tine te moară și după aia rămân eu 1v2 și mor și eu. O să ne doar la spate. Ok. Da, autonom. Vezi, fugi, care autonom. Da? Da. Cum să ai mă auto, nu ești nebun? Dacă ai nevoie de autonom să gândești. Îl contactăm pe ăla. M-a rupt. Mulțumesc că am zis și unde ești. Bă, dar de ce nu intri cu mine și tu stai în spate? Că dacă poate îl omurai Vezi tu. cum e? Ca să fac și mereu un compe. Păi da, ba nu, eu chiar sunt cu tine. Intru singur, și tu stai și te uiți la mine. Hai pe aici, hai pe scări. Mi-a dat no-scope. De ce o iei pe aici? Că nu stă nimeni cheafeca în bază.
Nici nu avem peu. Chem că avem peu. Cred că ai făcut o greșeală, da, că... Să sperăm că nu. Are scout, nu te-am bălat. De fapt, stai ce zic eu, că... poate să mă- Stăteam pe loc, fix pe loc stăteam. N-am mișcat niciun centimetru și n-am fost în stare să-mi dea head. Tu te uiți la scorurile noastre. Stai să văd. Ah, lol, deci ne avem amândoi, câte kill-uri au ei amândoi? Dar chiar, noi avem problema că te vreau ei. Da. Noi avem kill-uri de sex. Noi avem kill-uri de avere. Uai, ce... cu ultimul glonț l-am omorât pe ăla. Mi-a dat dita head. Vezi, seama 31. Bine că mie mi-a dat dita head-ul, două gloanțe dintre care un head. Și pe tine nu te-a atins. De ce ai 0 bani? Mi-am luat flash, să-i dau flash să nu intre atât de repede. Am luat slime-ul ăsta. Nu-i da. Bă, dar Bun. vino, mă, păi ești prost? Păi cu ce vrei să vin? Cu scout-ul. Stai cu pistolul, mai are și 3 viață. Stai acolo în capătul ăla, că să fug, că venir amândoi pe mine. Bine că ai ieșit cu tărlupe. Mi-au aflat de busit. Să vin la tine. Și îmi zici că așa amândoi, că nu am de unde să-și lăsa. Unul la mine și-a luat hit. Ce că vine aici? Ia să ultimul lău. Făcui achievement. La mine. Pe bune. Din ce El vrei? avea AVP și aveai pistol și le-ai omorât din capătul pământului. Da, și cu head. Ninja! Uite aici. Uite aici. Ăla a avut 100% percentaj, câte kill avea? 4. Oh, la 4. Toate. Te gândești cum să putem jucăm asta extrem de bine? Păi da, dar n-am și jucat numai doar pe asta, știi?
nu mă așteptam să pice. Mă, asta. Nu aveam nicio idee. Hai că... Bă, ne-a băgat pe tot. Cred că au mai jucat și a doi. Cum nu-l cheamă Antonio? Ieșeam un coleg pe care... Se uită la o găină. Lasă-i să uite, ce le-ai omorât. Că nu-i bine să uiți la găină. De ce? E răie. Să unul vine de mine, da. Trebuie să nu par genial. Am tot cred că ai dat liniștit. Mă întorseam la ei. Da. Am auzit cum făceam în spatele meu, m-am întors la ei și m-am întors înapoi la altul. Hai pe la scări. La scări? Adică pe la ăsta, pe la drop. Știi că dacă stai acolo se văd. Dar mă văd de bine să-i oculesc. Bate tu cu ăla că mă uit la alalt. Da, trebuie să le încarc. Și m-am băgat în gloanțe. Ok, vor război? Ridică-l, tai. Mulțumesc! Am aruncat și ție ceva. Nu, dar... Amândoi aici. Vrei să fugi, că n-ai nicio șansă. Așa da fost singur. Bă, Am vrut să-ți iau arma ta, am dat și 49 într-un. Am vrut să iau arma ta, unde era arma ta? nu întreb pe mine unde am murit. Da. Armură și... Hai pe jos, hai pe jos. Hai, mă uit pe jos o fac. Mor. Bine că te mai și cu în față. Iar asta e și... Undeva la 32. 30. Băi. Bă, tu ați iubit. Dacă l-am amândoi pe jos, poate făceam ceva. Hai, vrei să mergem? Mi-am luat MP, vezi că nu se joc bine rândul ăsta. Ok, zici să crede că am căzut. Sunt drop. Nu știu unde să mă duc. Cred că mă duc la kitchen, cred că la Hei. Mai aduc-te plantează. Bine. Cred că e pe... Nu, cât de prost am tras. Deci când mă întâlnesc cu Fran, ăla trag extrem de prost. De 2,56. E de 20, 30, 27. Deci când mă întâlnesc cu ăla trag foarte prost. Îmi place, uite cât de fericit e. Vezi, e fericit. Da. E fericit e. Hai pe la drop.
stai că trec. Stai. Mai am 10 viață, ajutor. A ieșit primul glonțel în timp ce fugea. Deci nu știu. Acolo e după aia. La 20 ceva. 23. Hai că am uitat că m-a înțeles. I-am dat 24. Nu înțeleg. Dar uite-te, deci Fran ăla. Uite-te la Fran și la Antonio. What the fuck? Nu pot să intru. Uite-l, două head-uri. Mai sunt. Vezi că la porcărie. Trebuia să te bată la cu 0 kill. Poți să pic de aici fără să fac gălăgie? Da, ca să nu putem mai departe. Vezi că atunci când dăm de altă parcă nu mai știm să tragem. Poate joacă el bine. Are 12 kg. Parcă eu nu mai știu să trag. Eu nu știu. Este, eu la tot. Este la un colig. Na, Oh, să se saturi. Acuză de hack? te acuză că mă mare brânză. Ai dat hit headshot. Te-am dat hit prin ușă. Da? Da. Aia nu mai văzut. Bă, lol, tu știi că Garlic are 35 de gloanțe? Tu nu știi? Nu. Are multe. Știu care mă cât o bă, mai luat pe lângă el. Mă postez. Când îl văd pe la învăța altfel, mă postez. Nu, de asta de, nu te mai arunca că mă disper. Antonio ăla cu 0 kill-uri. Al meu. Nu. Dar nu sper că mai găsesc pe ăsta. Oh, așa. Vezi, nu mă gândesc la asta eu ciudat acolo. Nu e la mine. Hai cum e apă. Da, că vreau să... Dar pânte că... Vreau să văd ce pis treaba. Glocuri, amândoi. Deci, bine. După sunete, Eli. Dai schimb. Mă mai și blochez. Ți-ai luat des? Da, mi-am luat SMG. Amândoi la mine. I-am dat 46. Ia. What the fuck, la fuge. Ia uite-l. What? Bă, vei țita pe lângă el. Ce că știu. N-am zis știu, am zis hei. Asta lăsă ăsta cu... Ai zis hei. Am făcut și el primul lui kill. Da. Am făcut primul lui kill. De ce l-ai lăsat, Edi? Și am primit primul lui kill. Nu mai știu cum se spune combat. Dar știi că a făcut el primul lui kill, dar ne cam bat. Păi îl cară pe ăsta. Cine a dus ce? Ne bată noi proști ăștia. Vezi că-ți dau grenadă. Îți dau Asta e grenadă. uitatea. Stai că nu-ți Cred că dau. asta e uitatea. Ne bat pe noi proști ăștia. Ne cam bat.
Le-am dat grenadă la picioare. A, amândoi! A, și încărcai. Le-am dat grenadă. Vezi că Cât te dați? i-am dat 21. Cu grenada. Ar... Văd. Uite-te și în stânga, că poate vine pe la uși. Aici nu. E nasul că stai aici, că te poate să vină din... Încă un hit. Mai are maxim 10 viață. Păi, Ia, cât era i-am dat? scoare. I-am dat decât 21, stai că nu mai găsesc o dată cât i-am dat. Urea tău? Da. Băi, asta e că mi-a grenadă și... că văd că merge treaba cu grenada. Nu știu, dacă nu prea vin pe la mine. Nu știu, dar nu e doar. Bă, dar vin amândoi cu pe... I-am dat 52 la unul. Vin amândoi cu pe 90, ce să le fac. Stai și tu. Bă, Bravo. Unde-i bate cu PP, unde-i bate cu CZ-ul. nu i-am dat lumea head. Ia, Deci leg. i-am I-ai dat dat leg. leg. I-ai dat- Leg. Dacă dădeam head eram... S-a dormit. Nu-i bine. Da. O să folosesc după ce mor tu, pentru că Vină mă cu mine. cu AVP-ul. Poate fi și la copii. Da, sau poate că nu. Le-am dat grenadă. Și le-am dat și smoke. Băi, e bine să le... Dar tu îmi scoți din armură când... E bine să le dau smoke acolo și grenadă. Nu, n-ajung. Îmi zic că poate văd puțin așa. Aoleu, ce prost am dat grenada aia. Am dat-o... Cred că ăla e la mine. Nu știu. Da, fără bun. A, ba n-am dat smoke. Băi, am dat smoke fix la ușă, știi? Și când am intrat, am dat direct. Îmi lai flashbang. Uite-te, deci uite cum îl cară. L-am întors. Iar l-am dat smoke acolo. Da, îl văd de la... Cum n-ai avea smoke-ul ăla? A. Stai să văd cât ți-am dat. 71 în 4. De ce ți-a luat AVP? Și nu mai merge cu ținta pusă. Ia, dă-i cu pistolul, dă-i cu pistolul eu, măi. De ce ai tot pe aici? Păi nu mă așteaptă oricum, dar... Ne-am dat... Cât ai dat? 71. Ne-am dat 18. Da, de ce am weekly bonus atât de mic? Carry hard? Hard. Carry hard? A dat la carry. Ce? Am uitat ce am să zic. De ce fac știi că ai weekly bonusul ăla. Da. De ce am atât de Cât? puțin? Că de obicei îmi dădeam mult. Păi da, dacă te joci, mi se pare că una îți dă mai mult dacă te joci decât dacă te joci jumătate, știi? Da. Uite la aia de ți-am trimis-o eu. Uite la aia de ți-am trimis-o. Ce că prost fabricantul.
Îmi place că noi râdem, da. Mă simt pe CS. Wow. Hai, ia double. Ua, nu-mi dădea. Nu-ți dai seama? O să ajungă să nici nu se mai se încarce loading-ul din start să ne bagi. Cum te mai accept, cum să fim deja pe har. Gata. Stai că mai e puțin gata. Bine că intram, am blocat în ușă. Nu trași. Nu-i nimeni la mine. Nici la mine. A, stă în bază că aud. Shift, ține mergi cu shift. E că mi-am mozat pe el. What? Mi-ai dat cumva tu de două head-uri și nu aveam armură și mi-a sărit ținta? Cred că da. Să ai șanse. Am tras după aia ăla. Am tras după prietenul. Sala. Da. Bine că a avut un prieten la patrol. Yeah, bă, de ruși play. Am bani de... A, n-am ce să fac cu decoy. Poți să-ți iei... Până că oricum vin pe aici. Nu, poți să-ți iei cu 50 de bani din ăla. La mine am decât. La mine amândoi. Știu. Nu stăm în fond. Bă, pe rând! Hai că pe rând. Vă omor și eu pe rând, nu amândoi odată. Hai, deci într-unul de 2,50, într-unul de 2,78. Deci, dacă venea decât unul, îl omoram. Da, veniu amândoi pe mine, ce să le mai fac? Vreau și eu să iau așa cu frumos. Sper să vină pe la mine, că mi-am luat shotgun. Sper să nu vină pe la mine ca Deagle. Deci sper la mine. Îi iau I-am până... dat un hit. I-am dat un hit. Da. Hai că-s prost. Te-ai I-am gândit? dat 16, în 2. I-am dat 49 într-un. Nu e băie de cu armă mai ok. Pot să mă duc cu toate șansele de armă. Amândoi la mine. Am de la mine. Flash, flash, flash. Cum la? Mamă, i-am dat 4 head-uri lui ăla. E bine că măcar se uitau amândoi la mine. Deci 4 head-uri am dat lui ea. Bă, ăștia de unde au armele astea dacă sunt la Tero? E prost, e șateră. Ah, Crezi că da la counter? da. Aha, one hit head. I-am dat 43 în 5. Vezi care acá. E dat head. Oh, era să mor. I-ai dat, oricum îi dăduse un head. Da, știu, da. Nu țin.
Bă, vezi când bați cu ținta în cap. Deci cum se vedea? Că de plin e cap. Că tu să ajung nepână acolo, că ajung de înaintea mea. Mi-am luat puncte. I-am dat 34. Unde era? Bă, mamă, ce reacție proastă. A dat flash-ul ăla mai prost ca mine. Nu uita de ala. N-am dat nici un pic din flash-ul ăla. L-am văzut cum se duce. Eu măcar în prima dată că scrie smoke, nici nu mă chineam să mă... Eu am văzut că e flash, că m-am uitat la flash. Știi? Nu am uitat. La mine ambii. Am încărcat. Încărcat. Da, și se uita la tine așa, chill. Uite, am fost la scout să facă de el cu mine. Dar eu m-am venit, dar m-am cheat. Că ești bun. N-ai auzit de mine? Nu prea. Pușcăiașul din vest. Bă, dar uite să-mi iau bombă, bă, să le dau... I-am dat 98, să amândoi la mine. Mă... Ăla mai are 2 viață. Hai, scoate CZ-ul. Dar n-am ce să de data asta. Aha. Haide, moară-l. Hai că nu văd. Uite-l. Mamă, ce bine ești. Prea bun, uite, seamă de proștia mea. Prea bun pe la prea ca la țară. Prea am plecat. Nu, că mai era cu bun garaj, că la mea sau ce mai ziua. Da. Îmi lasă-mi și eu ur să joc și eu cu el. N-ai jucat prea mult cu ele. Îmi place că am luat ei primele 2 runde, după mi-am luat eu scout și n-am mai luat nicio punct. Da, hai că scaut, nu ți-a luat repede. Nu, mi-am luat scout, mi De se ce pare. vorbești așa? Pentru că vreau și pentru că pot. Hai pe aici. Nu, nu veneam pe aici, se părea. Nu e să prost deja. What? Amândoi sunt. Amândoi acolo. Uai. Cred că am dat 40 ceva. Bă, câte ați Ce spărat? zice? Am 2 asisturi. Așteam să mai multe. Nu. Scuze. Nu a fost era mea. Așa e fun. Bun. Nu, da, fac. Vezi că vine pe aici, pe jos. I-am dat 39. Adică nu. De ce ești atât de mult cu scout-ul? Nu ai cu Nu scout. știu, mi se pare bun. Da, da. Măsul că te dai 2 hituri. Da, da, e bun, adică că dacă știi să joci la virtual, e bun și scout. Vezi să ți-a venit tu. Oh, 4 head, vezi că am dat 60. Uite-te și tu! Vezi că am dat 60. Am crezut că da head și ăsta. GG. Să nu. Aha. Am luat participant. Anienu, bă, anienu. Am O, rostu. Am luat participant.
Ăla al tău zici că e un fel de mafiot de la șmecher și ăsta un inocent. Te de acord. Aha, gata, l-am pus pe toate. Nu știu, nu mai jucăm ca tryhards. Speră-te să nu pice Vertigo. Sau Train. Dacă pică Prestigio, îți dau o mare palmă pe cap. Mi-a dai prin Discord. Dacă pică Vertigo, îmi dau ce. Tocmai ți-am trimis-o. Știu. Ce mai trimis? Trebuie să zici este aceeași postare pe aia pe care ți-am... De accept. Nu. Zici măcar nu știu să mă apă. Care erau șansele? Nu, să dar nu știu să mă... Hai mă că înveți, că nu urmă. Hai că mă bagă în urmă. Și că când e căcat îi zâmbește. Bine că ai trimis să tope. It's hitting burn. Uite-te la astea că sunt șmechere. Fără că a trenulețul pe aici. Hai că m-a băgat. Sau mine nu. What? Dar nu știu mapa. Și nu știu dacă jucam doar asta sau doar pe. Aparent doar ăla. Care au un număr pe mapa, nu prea știu, dar doar ăla. El. Nici ea nu-ți oferă nici măcar un pic de ajutor. Nici măcar o îngheață. Deci am un pas să le schimb. Eu sunt fix lângă ăsta și ne dăm arme unul la altul. What? Deci mă uitam, uite-te la mine, mă uitam în partea aia și mi-aruncă pistolul în... Deci te duci tu pe lung și mă duc. Nu știu, mergem undeva. Du-te tu pe partea aia, pe... Oh, dar știi că mai... Ah, ba nu, pe aici nu pot să iei. Dar e frig. La mine, dar nu știu pe unde vin. Dar aud. Bă, ăștia sunt sub noi. What? Eu nu știu pe unde. Ah, uite aici, bă. Mă, Bă, eu nu știu harta. Ia stai, dacă o iau pe aici unde ajung? eu nici nu știu asta, știu că aici un loc unde poți să vină. Wow, nu mai spune. Tu du-te acolo, tu stai acolo. Da, eu... Stau Că poți să vină și acolo. Dar nu știu că-s două locuri pe unde... Vin la mine, mi-am luat flash.
I-am dat 50. Ia, vezi că poți să ieși în dreapta. Uite elicopterul ăla acolo. Ăla i-am dat 50. Vezi că-ți vine pe acolo prin spate, Edi. O să te moară. Bă, Edi, ține și tu aur. What, ai dat? Te-ai învârtit, încerc. Ce fain este că are cineva. Nu știu, arta și tot e ea. Că nici eu nu știu. Nu contează. Bă, cum stă elicopterul acolo. Da, știu, și mi se pare că dacă tragi în el, bă, el pleacă. Da. Văzut cum fuge. Bă, îmi dă ăla niște head-uri, i-am dat 60. Te vezi că poate să-ți vine și după asta galbenă, peretele ăsta galben din stânga. Uite pe acolo sus. Trebuie să o ocolească, trebuie să o... Am nici și o 200. Cred că erau și acolo. Aoleu. Ia-o prin spate, fă stânga, stânga, așa, dreapta. Fac, vezi că ia după cutia acolo sus. Dă fake diffuse. LOL. Și am zis să-i ducă cu suranțele acolo și... Dar știu că e undeva o scară unde poți să cobori. Nu știu, nu am nicio idee. Am uitat la sus, da. Nu știu unde ies. Dacă mă puneam cu alt și ușa. Asta... Ar fac și eu un kill, știi? Am armele astea de vreo 16. Da, te. A, uite, am găsit scara aia. Eu am mine. What? Bă, da, i-am dat 82. Murit bună. Am auzit pe o scară, era pe o scară. Unde duce scara aia? Aici jos, cred. Tot pe la asta. Da. Nu. Unde ridică scara aia? Pe unde o iau eu pe acolo, pe sus. Auzi? Nu, și lasă-l să vină. Eu aud. Și eu l-aud. Asta e cumva... Presupun că poți să schimbi și arma. Asta e cumva armă, skin de la foarte rar. Nu știu. Adică Nu am nu văzut skin nimic, foarte... nu cred că era. Skin de la roșu. Nu, e albat. Eu știu că e roșu. A, vin pe la mine. A, bă, nu. E bine, e timpul tău să strălucezi dacă mi place, că nu știu. Vrem un kill. A, avea pistol. Bă, ce, zici că nici nu zboară elicopterul, că stă pe ceva invizibil. Uite-l cum fuge. Bă, mă vedea. Să mă stăteam pe un colț, dar mă vedea. Bă, dar du-te tu, dar te răneai, te duci tu pe acolo, că ăla mă bate prea tare. Îl bat eu pe ăsta, dar că ăla mă bate rău.
Uite, scara aduce aici, la... Aici, aici. Bine că... Am dat 65. Uite tu aici, unde mă duc. Este... Mă enervează că nu trage bine, dar are noroc. Să mă îmbrac, mă. Mă duc acolo unde stai tu de obicei? Bine. Da. Nu știu unde e locul unde stai tu de obicei. Mor. I-am dat un head, cred. Arată-mi cât i-am dat. Bine că mi-a arătat cât i-am dat, mulțumesc eu. I-am dat 73. Trebuie să-l atingi. L-am atins. Trebuie să-l atingi trebuie mai multe ori. Nu știu, am dat 73 în 2. Că ăsta e. Da, 73 în 2. Asta cu-i 2 kg. Bravo, Andrei, bravo! Cel mai bun jucător de Counter-Strike pe Global Offensive. Am învățat flash. Wow, esto... Vezi că ce scara aia. S-a dus să planteze. Asta o să cobor pe scara aia cu shift. Uite aici asta după cutia asta. Oh, ce head. Iau prin dreapta. Ah, bomba aici. Stai aici după paravanul ăsta. What? Cu săritură? Știu cu am nimerit de Andres, aveam 6 win-uri. Deci, 6 runde și am fac 6 MVP-uri. Bă, și pe aici pe unde? Nu, nici idee, o să vezi muncă pe aici, unde stai și de. Vezi pe aici. Așa m-a răspundit ăla rum. Bă! Unde era ăla? Eu nu știam spotul ăla. Îi mai am 4 viață. Uite, aici. Hai, nu te băga. Eu mă explantez. Mi-am dat hit sau head, nu știu. Wow. Tu de unde aveai 2 USP-uri? Ce? De unde aveai 2 USP-uri? Nu aveam 200 pe ore, aveam doar ți-am dat de 2 ori. Bă, dar știi că putem să luăm și pe jos, nu numai pe aici. Știu. De unde stătea după colț? Lan. Ia-o prin stânga. Eu zic stânga, tu... Este... Eu s-am dat flash. Am dat flash pe ăsta. Las că nu l-am luat. Uite-l, bă, spate! Bă, unde stau ăștia? Hai că-s jos, îți dau ți-am la viitor. Hai pe jos, vină cu ia-o pe jos și te duci unde scria. Lol, tu vezi că un televizor acolo? Da, e camera de la elicopter. Hai pe aici, Camera de vină cu la ea. elicopter. Hai, eu aveam un loc, da. Un loc cu asăl. Shift, shift! Nu, sar. Sar din nou.
trag în el până mă fac la tot pericolul. El lău, ba, nu mai e. Mai mie că am câștigat pe harta asta pe care nu o știm. Good shoot. Good shoot, 75% e shot percentage. Gol la 3, iau pe asta, frate. Rancaș? Da, Bă, ce ușor se ranchează pe urma, vezi? Pe wing. pe urma. Păi normal, când te cara cineva e ușor să ranchezi, sincer. Da, păi nu că tot tu ai rancat, nu eu. Da, dar am cam meciul trecut. Uite ce eu Eu să nu mai jucăm pe hărțile astea toate. nu știu, la pune-le pe toate ce o pică. Dacă picar Vertigo nu dau accept. Mai bine în afară de 3. Nu știu, Vertigo mi se pare destul de ușor. Pe YouTube încă suntem la începutul ultimei runde. Pe YouTube suntem încă la începutul ultimei runde. Atât în urmă. Mai ții minte asta? Ce este? Da, bă. Dar nu știu cum se făcea, nu știam, nu înțelegeam logica. De ce nu mai ne mai trimite înapoi? N-am nevoie, că deja le-am văzut. Da, bă. E bun. Acum jocul vrea să-i dea Cableton. Cableton? Cableton. Ai zis Cableton. Se poate. Uite-te la de ți-am trimis-o că e șmecheră. Uite, așa mă simt, deci uită-te la prim. Uite-te, așa mă simt eu când trag după 9 uneori. Văd cum n-ai, bă. Da, dar nici nu trăgea, tu vezi? Da. Deci n-ai cum, stai că trebuie să metă salvată de alea. De alea epice. Cum să ratezi, bă, că eu văd că... Deci, practic, trec gloanțele prin el. Da, trec gloanțele prin el. Uite la ce-am trimis-o. A, nu te-am... Așa cumva. Nu. Dar nu mă mai bagă din prima. Păi nu, că te-am mai jucat, s-a resetat laptop de glumă. Am iau auto, nu. A, nu mai am bani. Du-te la asta, că ți-am trimis. A, aveau boți auto, nu. Bă, dă încet, bă. Uite că fac... Bă! Tu știi unde era la urcat? Un boscheț acolo. Stai că vreau să văd locul. Bă, știi că acolo, lângă platformă, e pe acolo, zona aia pe unde vin ei. Da, cred. Mă rog, e acolo, unde poți să te urci. Scările alea de la platformă? Nu, un fel de un copac. Un copac. Ah, chestia... Să-ți iau așa. Cât timp mai e? 2 minute 30. Eu sper că mă bagă. Uite-l pe ăla acolo. Gata, lămurei, vezi cum a ajuns. A, dar numai cu boost. Da, cum... Da, știu. Ah, acolo la copac. Da, unde e sus copacul ăla. Ah.
bagă sau nu? Nu știu. Nu știu, am băgat. Fii De antenă. ce? Ești să să te bătai? Fii Ești antenă, să vină te cu bătai? vină cu repede, până nu vină ăștia. Nu mă, că banii acum. Uite, urcă-te aici, urcă-te, repede. Sus acolo pe aia. Și nu te vezi, frate, că e cum, urcă-te la acolo. Nu, nici nu aveam nicio idee unde sunt. Da. Ce mă, ți-ai copyright? Nu, da, nu se înțelegea nimic. Nu vreau să mă la mă! Nu vreau să mă pentru mine. Ia, prinde. Prinde. Prinzător de bombe, te fac. Apucător. Prinzător. Hai Dar pe tu la... vezi că amândoi au 20-20 service medal, cum a spune Viorica Dăncilă. Nu mai fac copyright. Bine că te-a pus să mergi, să ajungea mai mult de tine. Pop dog. Bine că tragea după tine, ești prea la mie. Mi s-a blocat jocul. Ah. Ia mi s-a blocat. Dar tu ce te joci, mă? Counter sau... Nici nu trăgea în mine, te-ai văzut? Da. N-avea glanțe pe țavă. Tot să bușcă. Tu-mi trimiți meme. Nu. Aia de unde să știi că n-am fost ca. Scuze, a trebuit să mă dor la flash. Hit, hot dog. Pop dog. Ai tu bomba, ce om. Vei Deagle? Da, ia. Bine, luat? Nu. Dar bine că eu stau AVP în ultimele Că îmi pierd USP-ul. Adică ai lăsat un USP pentru o armă de-a mea. Urcă, boost. Haide, boost. Da, mă. Hai, bă, băi! Oh, stăteai în spatele meu. Da, am zis, ai zis, bus, hai, bus! Am venit și eu lângă, sper să băși bus aici. Că nu puteai să te boostezi, că era prea înalt zidul. Ba da, putea. Acolo unde eram prima dată nu puteam, trebuia să mă duc pe lateral. Hai pe la scări. Scăr să merg sub. Da, de fapt, stai că am CG, n-am AVP. Hot dog. Deci l-ai spreiat, asta e. Am vrut să o mai are puțină viață. Păi mai avea, mi-am dat 59. Scări. Da, mulțumesc. Ai intrat fix în grenada, da? Ok, mi-ai făcut toată treaba. Deci nu s-a regătat pe invers. Ai un kill, slabule. El are 0 kill-uri, slabule. Nu știu cum să spun, dar hai să ne aducem aminte. Deci trecut. Șt, am avut 4 kill-uri, mi se pare. Păi eu, deci poate mai fac și o kill-uri până la final. Am crezut că s-a luat cu grenada, în fapt. Mă uit eu pop dog. Le dau... Drop, că am dat grenada. Bine că am dat 2 asisturi cu grenada. Se cheamă Haze zona aia unde se merge pop dog. Na, lasă pobă. Mi-am dat 54 și 50.
Deci 54 și 49. Hai că noi reinventăm Am. jocul. Ce mă, să nu mai mișcă Pop Dog, e și Pop Dog 1 pe 3. Da, dar seamănă cu pop de Este, asta aia. Stai că m-am spus să-i dau la... Da, până veneai tu. Uite, deja m-am ajuns. N-am apucat să plantez bomba. Dar uite cât... Nu știu, dau a doua încercare. Ce scor e diferență între noi. Am 5 MVP-uri. Hai sus, scări, scări, scări. De ce mai e pe acolo? Am scaun. Și... Wow, vezi că e după... Vezi dacă nu vii cu mine că murim amândoi. Scuză-mă pe mine că am scaun. E normal că trebuie să vin într-o zonă de 2 metri, să dau cu scautul. Da, dai no-scopuri. De ce dai? De ce ți-ai la scout? Pentru că aveam deja de 2 runde, sau o rundă. Uite, 2 minuni, 2 minuni, 3 minuni, 1 minut. Mai trebuie să facem încă... Ba, nu, stai că e pe nivel. Dai, că nu poți să tragi la mine timp ce fug. Sacule. Vezi smoke-ul ăla de acolo? Am încă celălalt la mine. Stai, ho. Nu mai, să retragi, du-te înapoi, postule! Continuai să vii. Ci că nu mai, s-a ietat prostule. Am dat ca prost în greșeală. Ci că nu mai, s-a ietat prostule. Te place ca prostule, înțelegi ce trebuie să faci. Și-am tras și un clos din greșeală și după aia să lămâi și pe ăla. Stai că am uitat să-mi iau bombă. Nu mai, să retragi. I-am dat damage, nu ești cu bomba, nu i-am dat damage, m-a prins cu bomba în mână. Vezi că e la pop, nu pop dog, acolo. Nu pop dog. Știi unde crezi? Drop? Mhm. Pop drop? Pop dog. Uite-l, fiorele. Uite. Uite aici e bomb. Scout. Dă-i smoke, e bombă. Nu fi... 2. What? Bă, tu nici nu aveai țintă pe el! Nu mă țin pe prostule. Bă, nu, aveai țintă de parte rău. Bă, deci de când am început meciul meu cu arma asta, în afară de pistol? 8 Bă, meciuri. am mai jucat și cu CZ-ul. Și cu AWP-ul, și cu AUM, și cu SG-ul, și cu Windows. Vezi că e acolo, nu am atins. Deci nu. Vezi că acolo, e nu acolo. Păi nu vreau să iau arma, dar nu pot să o iau. Și că e acolo unde, la platformă? Deci stai să iau, oricum aveam info de la lui. Și eu care e info. Hai că mai am de să mai joc doar cu scout. N-am avut bani să-mi pleci. Nu e ok. Și ajunge și înainte. Și la tine amândoi? Nu știu, cel puțin ea. Da, amândoi. Aduc prin spate. Dă-mi cu shift-ul ăla, așteaptă. Bă, păi pe ăla când l-ai omorât, că nici n-am văzut. Nu, eu l-am omorât atunci când am zis să amândoi. Ah. Scuză-mă pe mine. Amândoi, are, uite, vezi, nu e chiar atât de mare diferență. Aproape făcui un level întreg într-o zi. Ia ce rank aveam? Într-o zi. Da, și level 34, adică nu e level 2 ca tine.
Sunt 8. Bunule. Și oricum fac extrem de greu level. Ba, nu faci mai greu ca mine. Cât level mai ai nevoie de făcut? Stai un pic să ne scoată. De ce ai ieșit? De ce nu mai ești?